"Nu te mișca, nu ne poate vedea dacă nu ne mișcăm", spune celebra replică din Jurassic Park din 1993, rostită de doctorul Alan Grant când se confruntă cu un atac iminent al unui Tyrannosaurus Rex. Afirmația se baza pe ideea că mișcarea atrage majoritatea prădătorilor către pradă în sălbăticie. În celebra operă de ficțiune, această tactică pare să funcționeze, chiar dacă doar pentru o vreme. Dar cum ar fi decurs lucrurile în viața reală? Tyrannosaurus Rex era considerat unul dintre cei mai sensibili, puternici și poate inteligenți prădători ai mezozoicului. Să stai nemișcat nu te-ar fi ajutat prea mult să fii în siguranță. Aici, în videoclipul de astăzi, vom analiza cum ai putea scăpa cu succes de regele șopârlelor tiran în fața unui atac ipotetic. Dacă dinozaurii ar fi trăit în același timp cu oamenii, ce am putea face pentru a scăpa sau a păcăli un astfel de animal, dacă ar fi posibil? Există vreo șansă de supraviețuire? Stai calm în timp ce analizăm posibilitatea unui atac de Tyrannosaurus Rex. Ce faci dacă, din orice motiv, te confrunți cu realitatea unuia? Înainte să discutăm cum să supraviețuim unei întâlniri cu un teropod uriaș, să vedem mai întâi despre ce este vorba. Se crede că un Tyrannosaurus Rex adult ajungea la o lungime de 12 până la 13 metri de la nas la coadă, cu o înălțime de aproximativ 3,5 metri. Acest lucru îl face unul dintre cei mai mari dinozauri carnivori din istorie, explicând popularitatea sa atât în fosile cât și în cultura pop. Până azi, numele Tyrannosaurus este recunoscut imediat de aproape toți cei care au auzit de dinozauri, sinonim cu un animal privit ca un monstru agresiv, capabil să vâneze și să mănânce tot ce îi stă în cale. Dar cât de adevărat este acest lucru? Este esențial să ne amintim că Tyrannosaurus Rex a fost un animal, nu un monstru de film, o creatură vie care respira, ce s-a întâmplat să fie un prădător foarte bine adaptat. Viața sa era mult mai nuanțată decât vânătoarea și uciderea, iar animalul și-ar fi petrecut mare parte din timp odihnindu-se, dormind, socializând, explorând și crescându-și pui. Vânătoarea era doar o parte dintr-o viață complexă, plină de simțuri, emoții și gânduri. Există puține îndoieli că, dacă un om ar întâlni un Tyrannosaurus Rex flămând în acest scenariu, sau unul care era însoțit de pui, atunci animalul ar ataca. Totuși, dacă în această situație un om ar păstra distanța și ar prinde dinozaurul, într-un moment în care nu căuta activ hrană sau nu își proteja puii, există șanse mari ca o întâlnire periculoasă să poată fi evitată complet. Acest lucru e valabil pentru mulți prădători moderni. Urșii sunt printre cei mai temuți prădători din lume, dar majoritatea atacă doar dacă se simt amenințați. Aproximativ 40 de atacuri de urs au loc, în medie, în întreaga lume în fiecare an, iar puține dintre ele sunt fatale. Nu e rău pentru un animal care ajunge treptat tot mai aproape de oameni. Totuși, să presupunem că te-ai afla în fața unui atac de Tyrannosaurus. Cu ce te-ai confrunta? În primul rând, dacă dinozaurul ar vâna activ, probabil nici nu l-ai vedea venind, în ciuda dimensiunii uriașe a lui Tyrannosaurus Rex. Se crede că era un prădător de ambuscadă, care stătea la pândă printre vegetație până când putea să se apropie suficient de mult de pradă. Apoi ieșea din ascunzătoare într-o scurtă explozie de viteză, după care aplica o mușcătură extrem de puternică în jurul gâtului prăzii pentru a o doborî. Dinozaurul, ca o felină mare sau un crocodil, se baza pe faptul că nu era văzut până când prada nu mai putea scăpa. Un tiranozaur rex adult putea aplica o mușcătură de circa 35.000 de newtoni înainte de a-și folosi forța maximă pentru atac.
este de peste 100 de ori mai puternică decât mușcătura unui om și aproape dublă față de cea a unui rechin alb, animalul cu cea mai puternică mușcătură azi. Maxilarele tiranozaurului erau armele sale principale, pline cu dinți ascuțiți ca niște cuțite, unii având până la 20 cm lungime. Un singur dinte dintre aceștia ar putea ucide ușor un om. Imaginează-ți ce ar face o gură plină cu astfel de dinți. Tiranozaurul nu era doar un superprădător perfect adaptat la exterior, ci era la fel de puternic și pe interior. Un studiu din 2019 a arătat că simțul mirosului la Tyrannosaurus rex era aproape unic în istoria dinozaurilor. Se credea că dinozaurul simțea mirosul hranei de la kilometri departare, având o cavitate olfactivă similară cu cea a unui vultur modern. Mai mult, ochii săi erau mari, așezați larg și orientați spre înainte, permițând dinozaurului să se bucure de o vedere binoculară care îl ajuta să vadă la distanțe considerabile. În plus, osul cochleei din urechea dinozaurului era foarte lung, permițându-i să audă excepțional de bine sunete de frecvență joasă. Ai un animal creat pentru atacuri calculate și planificate. Așadar, dacă s-ar întâmpla cel mai rău și te-ai trezi față în față cu un Tyrannosaurus rex, flămând și furios, care ar fi cel mai bun lucru de făcut? Poate e târziu acum, dar trebuia să păstrezi distanța ideal dinspre vânt. În ceea ce privește prădătorul, un Tyrannosaurus deosebit de flămând, probabil că tot te-ar putea găsi. Asigură-te că mirosul tău nu ajunge la animal sau ascunde-l intrând într-o apă din apropiere. Acesta fiind un prim pas bun. Este recomandat să te scufunzi cât timp dinozaurul este încă departe, deși acești dinozauri erau capabili. Înotătorii care stau sub apă mult timp devin greu de observat. Totul se aplică doar dacă ai văzut dinozaurul înainte. Te vede pentru a evita ca prădătorul să te observe sau pentru a minimiza riscul unui atac. Sfatul nostru ar fi să rămâi în zone deschise. Dacă te afli în habitatul natural al tiranosaurului, acest dinozaur se baza pe tehnici de ambuscadă. Așadar, cel mai bine ar fi să rămâi pe câmpii și dealuri, evitând vegetația deasă unde s-ar putea ascunde un tiranosaur rex carnivor. Nu era cel mai bun alergător, așa că dacă ai reușit să observi unul care atacă din timp, ai avea șanse mari să scapi cu viață din întâlnire întreg. Studii recente estimează că tiranosaurul atingea 19 km/h și nu putea sprinta, ci doar merge repede. Dacă ar începe o urmărire, ai putea folosi manevrabilitatea ta împotriva lipsei acesteia la dinozaur, cu condiția să existe suficientă distanță între tine și tiranosaur. Se estimează că dinozaurului i-au trebuit 4 secunde să se întoarcă, dată fiind mărimea și viteza sa. Așadar, să alergi în zigzag sau să înconjori dinozaurul la o distanță sigură ți-ar fi oferit cele mai mari șanse să eviți un set colosal de fălci. S-ar fi bazat în totalitate pe fălcile sale, deoarece brațele sale mici ar fi fost destul de inutile într-o vânătoare împotriva unui animal la fel de mic ca un om. Dacă stai în afara razei lor de acțiune, ai putea fi în siguranță. Dacă înconjori dinozaurul repetat, picioarele lui pot obosi și ceda sub greutatea sa, făcându-l să cadă. Astfel, ai câștigat timp cât teropodul își recapătă echilibrul. Astfel, ai putea avea timp să scapi norocos. Dinozaurul probabil nu ar fi pierdut timp cu o pradă care l-ar depăși ușor. O parte din rezultat ar depinde de locul exact și de circumstanțele în care ar avea loc această întâlnire. Ce unelte, de exemplu, ai avea la dispoziție? Dacă, printr-un miracol, te-ai trezi în Cretacicul târziu fără tehnologie modernă, ar fi bine să ai un băț mare și ascuțit.
Aceasta ar fi o soluție de ultimă instanță și nu ar ajuta aproape deloc împotriva unui animal periculos ca tiranozaurul. Te-ar putea ajuta să ții la distanță unii carnivori mici ai mezozoicului. Dacă nici asta nu merge, aruncatul cu pietre sau folosirea focului pot câștiga timp. Poate dacă întâlnirea s-ar petrece într-o lume cu dinozauri readuși la viață. În prezent, ai fi ceva mai în siguranță. Folosirea armelor moderne, conducerea vehiculelor și intrarea în clădiri moderne ți-ar putea oferi un mic avantaj în fața prădătorului care atacă. Nu putem aproba folosirea armelor moderne împotriva animalelor, dar presupunem că ar fi o situație în care fiecare se descurcă singur, iar teropozi uriași atacă oamenii. Acest ghid de supraviețuire se aplică doar pentru Tyrannosaurus rex. Nu există un ghid universal pentru a supraviețui atacurilor tiranozaurilor, din cauza habitatelor, vânătorii, dimensiunilor și altor diferențe. Pentru carnivorele mai mici și suple, precum dromiozaurii și truodontidele, ar fi putut fi destul de ușor, având în vedere specia, să lupți pentru a ieși dintr-o situație potențial periculoasă. Dar pur și simplu nu ar fi fost fezabil. Unele prădătoare mai mici ar fi putut fi vulnerabile doar la o simplă amenințare din partea unui animal atât de mare și puternic ca regele șopârlelor tiran. Ridicând brațele în aer și strigând pentru a părea mai intimidant decât ești de fapt, de exemplu, un atac din partea unui spinosaurid, pe de altă parte, ar fi putut fi evitat stând departe de sursele mari de apă dulce sau fugind spre interiorul uscatului pentru a scăpa de amenințările care se apropie. Acolo unde animalul este mai puțin adaptat, cunoașterea particularităților și obiceiurilor fiecărui gen ar fi un mare avantaj, dar acesta este un lucru pentru care nu putem cu adevărat să ne pregătim în zilele noastre. Fără cercetări ample și de încredere, unele erbivore s-ar fi putut dovedi mult mai periculoase decât mulți dintre carnivori. Unele dintre cele mai periculoase animale de azi sunt erbivore. Hipopotamii, rinocerii, elefanții, taurii, elanul și bizonii pot ataca grav oamenii. Așa că ne putem doar imagina ce ar putea face echivalenții lor ecologici dinozaurieni atunci când sunt încolțiți sau amenințați. Să fugi de o turmă de Gallimimus care vine spre tine. De exemplu, un dinozaur asemănător cu struțul, construit special pentru viteză, ar fi cel mai probabil o idee proastă. La fel de proastă ar fi și ideea de a-ți menține poziția în fața unei lovituri de coadă cu măciucă a unui anchilosaur. Sper că acum ești mai pregătit pentru un scenariu tip Jurassic Park în zilele noastre. Sau dacă, din întâmplare, te vei afla vreodată adânc în pădurile și lungile lacului Cretacic Montana. Atacurile dinozaurilor, ca și ale animalelor moderne, ar fi fost mai nuanțate decât prezintă Hollywood. Dacă circumstanțele ar fi potrivite, ai avea șanse bune să scapi cu viață. Dacă ai fi prins la colț, într-o ambuscadă, sau ai folosi strategii greșite pentru a scăpa, povestea ar fi alta.